Descrierea unei emoții, uimirea. Material pentru clasa a șaptea. Te-ai întrebat vreodată ce sunt emoțiile? Iată răspunsul. Emoțiile sunt stări psihologice complexe care ne influențează gândirea și comportamentul. Ele sunt rezultatul unor evenimente sau experiențe personale. Ce este uimirea? Uimirea sau surprinderea este starea de scurtă durată, pozitivă sau negativă, care se manifestă ca răspuns la lucruri sau la evenimente la care nu ne așteptăm sau care apar într-un moment neașteptat. Cum se manifestă uimirea? Îți propun să te gândești la cum te-ai simțit într-un moment în care ai fost uimit, mirat. Haideți să vedem împreună. La nivelul corpului apare tresărirea, fiorul, apar bătăi mai rapide ale inimii, modificări ale respirației. La nivelul chipului, ridicarea și arcuirea sprâncenelor, deschiderea largă a ochilor, gura deschisă sau întredeschisă. La nivelul comportamentului, remarcăm ridicarea mâinilor sau a umerilor, scăparea obiectelor din mână, țipăt, etc. Pași de urmat când descriem o emoție. 1. Precizarea evenimentului sau a situației care a produs emoția. 2. Numirea emoției. 3. Prezentarea unor reacții sau a unor manifestări ale emoției. În cazul uimirii, reacții sau manifestări dintre cele prezentate anterior. În continuare, îți propun o activitate practică. Citește următorul text și descoperă pașii urmați pentru a descrie uimirea. Haideți să citim textul împreună. Ieri a fost ziua mea de naștere. La petrecere au venit mulți invitați și am primit multe cadouri. Bunicii au adus o cutie frumos împachetată pe care mi-au oferit-o după ce m-au felicitat. Am fost uimit când am deschis cutia și am descoperit un laptop nou-nouț, deoarece nu mă așteptam să primesc un cadou atât de scump de la bunicii mei. Inima a început să-mi bată mai tare de când am luat cutia. La vederea laptopului am făcut ochii mari și am rămas cu gura căscată. I-am îmbrățișat instant pe bunici și le-am mulțumit pentru cadou și pentru că sunt mereu alături de mine. Îți mai las timp de gândire pentru a descoperi pașii. Dacă e necesar, permitem să te ajut. Remarcăm precizarea evenimentului sau a situației care a produs uimirea. Ziua de naștere, mai precis cadoul neașteptat primit de la bunici, laptopul. Numirea emoției. Am fost uimit când am deschis cutia. Și prezentarea unor manifestări ale emoției. Bătăile accelerate ale inimii, ochii larg deschiși, gura deschisă, îmbrățișarea bunicilor. Sunt manifestări care scot în evidență uimirea. Aprofundare.
Redactează un text în care să descrii o altă emoție, bucurie, tristețe, frică, furie, etc., având drept model textul citit înainte și urmând pașii prezentați anterior. La final, citește textul creat în fața colegilor. Aceștia vor urmări ceea ce ai scris, vor identifica emoția descrisă și vor verifica dacă ai urmat pașii indicați, completând grila oferită în continuare. Pentru a realiza o descriere cât mai nuanțată, poți utiliza și informații pe care le descoperi pe site-ul indicat la webografie. Succes!